Nu mai am șerpi în jurul meu. Toți vor banul gros, dar nu vor să muncească și n-au pic de sos. Like, un subscribe și urmărește-mă pe TikTok, Edi Megato Legat și vizionare plăcută. Salut, oameni și oameni, ce mai face ăsta și bine m-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să facem o mare reacție la Five Gang. După cum bine știți, Exploit a plecat și cred că este dis pentru el, dar n-a pus distrike Exploit, a pus Tank. Și hai să vedem ce am mai văzut de acții de genul și toți au spus că este vorba de Exploit, adică eu o să fiu cel mai corect. Stai să vedem. Și în 3, 2, 1 și cred că a dat și un like și un subscribe și pornim. Se aude și până de fren, nu scuipa de unde, nu scuipa unde ai mâncat, nu uita de unde ai plecat. Obrazul, adică, bă, n-ai obraz. Haideți să, nici 9 minute, 9 minute, secunde. Sunt ca un tank, nu mă dobor, băiatul e blindat. Nu scuipa unde ai mâncat, Nu scuipa unde ai mâncat. nu uita de unde ai plecat. Nu uita de unde ai plecat. Stați puțin, da? Tank, sunt ca un tank. Sunt un ero de la 0-0. Banii nu mă schimbă, fie lei sau euro. Da, fie lei sau euro. Atât în videoul anterior te lăudai. Am un tank de 2 ori cât mine, nu? Flex. Acum nu te schimbă banii, fie lei sau euro. Vero, de la 0-0. Sunt blindat antitero. Noaptea e lungă, ziua trece imediat. În club cu ai mei ne dăm iar start. Se uită la noi de când am intrat. Puțini au rămas Stop. Cine se uită la voi de când ați intrat? mulți au plecat. Noaptea în cap, m-am ridicat. N-am cum să pierd, să prea focusat. Cu frații mei prin țară plecat. La bine, la greu, Five Gang restart. Sunt cu ei mereu, clubul e al meu. Mai fă-mi un pahar în cinstea lor, că au rămas la fel. Tot ce avem, pentru că am muncit din greu. Ce să vezi? Stați puțin, cam și eu mi-a cineva un mesaj. Gata. Mai am șerpi în jurul meu. Toți vor banul gros, dar nu vor să muncească și n-au pic de sos. Tank, sunt ca un tank, nu mă dobor, băiatul e blindat. Nu scuipa unde ai mâncat, nu uita de unde ai plecat. Când vine vorba de efort, toată lumea. Membru nou, Mădălin. Hai să vedem de cine e stare. Deci, să vedem dacă e mai bun decât Exploit sau Exploit de mai bun. O să ne spunem părerea. Dacă părerea mea nu vi se pare corectă, scrieți-mi în comentarii. A pus sub masă, nu mă interesează, o să o fac până o să-mi iasă. E vorba de principii, muncă grea și dedicare. Când urc pe scenă, toată lumea e în picioare. Că n-am niciun regret, sunt bine și nu mă întrec cu nimeni. Muncesc în studio și nu mă cer. Nu știi că trăiesc prezentul, rupe Five Gang-ul. Ce-am făcut? Bă, nu pot să spun că nu pot să spun că nu cântă bine. Că cântă destul de bine, dar parcă nu are hazul lui Exploit. Adică el începe un dezbani pe bine Răzvan Gogan. Parcă îmi lipsește cuvântul Răzvan Gogan. Un dezbani pe bine Răzvan Gogan. Nu mă deranja că spor pe jump. Da, n-am ce să spun. Părerea mea e că Exploit era mai bun. Schimbat iar trendul. Tank, sunt ca un tank, nu mă dobor, băiatul e blindat. Nu scuipa unde ai mâncat,
plecat. Mulți mă vor jos, îi neacă ura la spate, dar pe... A doua oară când a intrat pe mine, cred că prima oară a fost ceva scurt, adică, da, n-a cântat mult. față îmi cer semnătura. Nu renunț la vis, asta mi-e natura. Mereu calea grea, niciodată scurtătura. N-am niciun regret, sunt bine și nu mă întrecu. Bă, chiar nu zic că n-a votat, dar l-a pus pe Mădălin ca să spune mai bine strofa. Pain. Dar nu am nimica cu Pain, n-am nimica cu Five Gang, pace, bro. Nimeni muncesc în studio și nu mă cer. Nu știi că trăiesc prezentul. Rupe Five Gang-ul. Da, nu mai rupe Five Gang-ul, rupea Five Gang-ul, acum rupe Abitalent. Ce-am făcut? Am schimbat iar trendul. A schimbat iar trendul pentru că a ieșit Exploit. De asta a schimbat iar trendul. Tank, sunt ca un tank. Nu mă dupur, băiatul e blindat. Nu scuipa unde ai mâncat. Nu uita de unde ai plecat. Tocmai vreau să spun Gami, că el era după Sherry. Te dai șmecher rău, da, ești un penal. Gami sos, am un haz fenomenal. Atâția trepări se oftică an de an. De ce softică? Din cauza ta? Cioc, că le bate foamea în geam. Nu mai le bate porumbul în geam, le bate foamea, bă. Am un plan bine definit, asta nu mă agit. Poate începi și tu ca Lino Golden. Am un plan, nu mai știu cum a spus, dar ceva de genul și am un plan bine gândit, nu mai mi-aduc aminte. Sper că tu o să ne spui ce plan o să ai, ce plan ai. Au la o terasă, mănânc sushi liniștit. Ching chong cha ching. Ching chong chang ching. Să fie primit, pe story pui profit. Da, ești un falit. Împor la mamaia, e petrecere. Cu băieții mei te-am citit pe litere. Mâine plec din oraș, te-am pupat, hatere. Cu Bă, deci strofele lui Gami sunt crește deșeni. Da, dar le cântă bine, adică pare un haz fenomenal. frații mei întrunesc cu pe AMG. So can we stay Aplauze pentru Five Gang! Regina în Five Gang, vreau coroana. Nu mai zic că după o ia în hate, adică spuneți că îi dau hate și eu o să plec. Ești pe seama mea, ia pomana. Mereu cu Coliva intră. ai mei, o nanana. Cine-i fata fresh, e Diana. Am atâtea amintiri cu băieții mei. Am atâtea amintiri cu Exploit. Ce-ar fi, tu știi că mâine să ne vezi la știri. Nu poți să ne dau. A trecut o zi de când ați postat piesa știri Five Gang. Uitați! Încarcă! Stați puțin! Ai mă... Da, în fine, nu ați apărut la știri. De ce te miri? Să le dau peste nas, eu stic pe rând pentru șerpe. Ulu, gata, intră pe... Stați așa. Am antidot, că muncesc non-stop și când nu muncesc mă gândesc cum să rup tot. Pe TikTok, pe Insta, n-am Finsta, n-am close Close friends, ai, crede-mă că ai. Deci, a arătat Cristi rău. Nu ai de ce să te ferești acum. Am un cer mic de tovarăș, că mai mult nu are sens. Aici a dat-o cel mai bine. Sunt ca un tank. Nu mă dobor, băiatul e blindat. Nu scui. Bă, tot videoclipul numai așa. Voi n-aveți obraz.
Pa, unde ai mâncat? Nu uita de unde ai plecat. Tank, sunt Stați puțin să o fac și eu așa. Trebuie să pun și eu pe TikTok că filmez. Ședință cu părinți? Ședință cu părinți. 3, 2, 1. un tank. Numai topor băiatul e blindat. Nu scuipa, unde ai mâncat? Nu uita de unde ai plecat. Fraților, în primul rând, urmăriți-mă pe TikTok la Edi Megateo. Deci, stau să vă arăt câți follow-uri am, Na, nu am mult. Stau să postez și așa. Așa, în primul și în primul rând, stați puțin. S-a postat. În al doilea rând, uitați, urmărești 5 persoane și promit că cine o să mă urmărească o să îi scriu pe un caiet. Deci mă urmărește așa: Loredana Maradin, Cristina, Armando, User, nu știu cum, Ionuț Cindo, Rebecca, Antonio Tănase, Cristian, Eduard, ăsta îl cheamă ca pe mine, ca și mine, Andrei Edi, Nicolas, Mario Oprea, da, Denis Baicu, subscribe la Denis Baicu pe YouTube, are și el 100 și ceva, Alex Baicu, bă, deci urmăriți-l pe și pe ăsta. Scrieți Alex Baicu pe YouTube și o să vedem, da. Eu m-am dus, am lungit-o cu vorba și aia să facem și noi 12 minute dacă tot faci. Pe Facebook, pe Instagram, știți cum o cheamă, o să vă las link în descriere. Eu m-am dus, pa! Ce bine mă simt în Adidas și mei. N-ai